Salutare toată lumea, mă numesc Robert și astăzi jucăm un nou episod din Blitz Brigade. Dacă simțiți că vocea mea e altfel, pe mine mă doare gâtul, mi s-au umflat amigdalele. Da, și cam așa o să vorbesc până am trece din de aici, așa. Nu domination, damage. Nu aici. Da, de cap nu ți mă doare gâtul. Sunt și un pic excit că aseară mi-a fost frig, nu că în casă, că în casă a fost cald. Și na. Mă bag la buni. Așa. Vrei să fii medic? Asta e foarte bun. Că e cu ultimul jucător, e cel mai bun jucător care se găsește vreodată. Știu pe unde să merg, am omorât o grămadă chiar și cu cuțitul. Acest joc... Eu mor cu cuțitul. Ia trece lui dracu. Așa. După cum se vede la daur, am pistolul de aur și cuții de aur. Deci sunt bucii. Bucicică. Buciluci. Și sunt eu, Rareș. Da, asta și lângă mine se uită. Cine e, bă? A, tu ești. Ce m-am speriat. Vreau cu mașina măsii. Cine-i, mă? E ceva acolo. Uite. Naiba, cum m-a omorât și el? Adică v-ați omorât în același timp. Da. Hai, intră, așa. Și nu o să joc pentru că nu putem să ne jucăm împreună. Nu o să joc pentru că nu putem să ne jucăm împreună. Așa. Cof, să fac cof. Yeah, am câștigat. Avem un pic face level 13. A, gata, am început. Stai puțin, cineva cu mașina și să intru și eu. Bă, trece cu acea, bă, porcule, bă! Unde naibii te duci? Bă! Are și mașina de aur. Really? Are și mașina de aur. Ce prost. Hai că intru eu.
L-am omorât ăla. Era asta în spate. Ăla, de jos. Demet. La prima 7 minute. Ce rect! Hai să mergem. Mai vădim și noi un pic. Bravo! Yeah! Ce rău mă doare gâtul. Bravo! Yeah. What? What the hell? Poate era un ninja. Da, uite. Tot ninja ăla pe care te-a omorât. Mi-am luat revanșă. Te revanșă de la ninja. Reactivată going up. Worst kill with grenade. Deci este primul meu kill în care dau cu o grenadă. N-ai grenada. Oh, level 13. Oh my god! Dacă aveam arme bune, îi omăram pe toți. Da, lasă că e bine și așa. Oh god! Come. Lol. Au, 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 au. Haha, ce l-am dat în depărtare. Ah. What the fuck e cineva aici? Bravo! Hai că a fost ușor, n-a fost chiar. A primit jetpack. Cine? Tu? Eu! Bravo! Bravo, bravo, bravo! Ce că sunt pe tot. Oh my god! Mi-mi place ninja-ul. Așa.
100 de kill-uri, oh my god. Triple kill. Naiba. Ți mai trebuie un încărcător ca să ai foarte mult încărcător de mitraliere sau ce este aia. Haideți camera asta în prost. Avem 12 minute de când filmăm, mai stăm la 15 minute și terminăm acest episod. Din Blitz Brigade. Și Da. cred că o să mai postăm niște Minecraft cu mine, dar că nu pot pentru... Poate o să faci și episoade cu Rareș. Dacă nu puteți lua de episoade cu mine, doar că până mi se carcă tableta. Da. Haideți să stăm așa. What the fuck? Cum n-ai vă omorât ăsta? Uite-l morți, măsii de prostul tricou care e. Morți, măsii. Poți să dai puțin pauză? Am o bag aici, ca să am 120. Astăzi pot să mai puțin pauză. Aveți și lui cablu la calculator să încarci și lui tableta. Nu păi trebuie să-l deschizi. Trebuie să deschizi Du-te calculatorul. și apasă pe buton să deschizi calculatorul. A, ok, revenind. Stați un pic. Cu atât a fost acest episod, oameni, mă sper că v-a plăcut să apăsați butonul de like și un subscribe, m-ar bucura foarte mult și ne revedem data viitoare. Pa, pa!